să spun ca de fiecare dată un sincer și călduros la mulți ani dumneavoastră și nu numai și celor care de fiecare dată vine aici la Vatră și ne prezintă datini și obiceiuri strămoșești. Nu pot decât să mulțumesc în numele dumneavoastră, cât și al meu, domnului primar și oficialităților care de fiecare an ne fac prezent acest moment. Să nu uităm că ne aflăm la cea de 21-a ediție a Festivalului de Datini și Obicei Comănești. Am să dau cuvântul domnului primar ca să vă spună și dumnealui câteva cuvinte. 21-a ediție a Festivalului de Datini și Obicei Strămoșești, o carte cu care suntem mândri că sunteți atât de mulți astăzi la acest festival. Prin fața noastră vor defila toate cetele și trupele care participă la acest eveniment deosebit. Tocmai a trecut ansamblul gospodarii de pe Valea Săului, se pregătește să defileze prin fața noastră Plugușorul din comuna Bălțănești. Îi dau cuvântul domnului Tudor Atomi ca să ne prezinte toate formațiile care circulă pe aici, la noi, prin față. Bună ziua! Bine ne-am reîntâlnit la Festivalul de Datini și Obiceiuri Strămoșești, ediția a 21-a! Aceste obiceiuri și tradiții sunt păstrate din generație în generație și sunt organizate de primăria și consiliul local al orașului Comănești cu inițiativa domnului primar Viorel Miron, iar ca partener media Radio România Iași și TV Kit, Agenția Internațională de Presă. Alături de noi, în această zi specială, ne vor sprijini în desfășurarea acestui eveniment plin de semnificații Poliția orașului Comănești, Poliția locală și Jandarmeria. Eu vă doresc un an nou cu bucurie și liniște sufletească, sănătate și împlinirea tuturor dorințelor. La mulți ani 2017! Doriți să menționez că tot acest festival și acest eveniment este transmis live pe Radio România Iași și Antena Satelor. Invitați deosebiți, oficialități de la nivelul județului Bacău și nu numai, chiar și de la nivel central, cărora le mulțumim pentru participare și în acest an. Le mulțumesc primarilor de pe Valea Trotușului, care au fost prezent mereu și sunt mereu prezent alături de noi. Domnul primar de la Dofteana, domnul primar de la Berești-Azlău, domnul primar de la Măgirești, domnul primar de la Zemeș. Doamna deputat Sofina Barbu, doamna deputat Tudor Cabruncu, consilieri locali, consilieri județeni, le mulțumesc tuturor pentru că sunt astăzi alături de noi și ca de fiecare dată participăm la acest important eveniment al orașului Comănești. În momentul de față, văd că este ursul de la Leorda, nu? Aș ruga să vorbiți organizatorii să meargă mai repede trupele, pentru că este foarte târziu.
defilează aici în fața dumneavoastră ursul din Leona. Sunt cei mai minunați urși. Ca de fiecare an, vin aici în fața dumneavoastră cele mai tari trupe de urși din mai multe comune din împrejurim, care vin și-și dau concursul care este mai frumos și mai medaliabil. Urmează capra de la Prisaca. Capra de la Scorțeni! Am venit din nou cu artileria grea. Căișorii din Brătila! (Fie)
Urșilor din Dofteana. Thank you.
mulțumim și serviciului de ambulanță Bacău. Părinților Pascu, Pascu David, să se prezinte aici, să-și ia copilul. Familia Pascu Pavel este rugat să vină la scenă ca să-și ia copilul. Toate cetele de urși și toate formațiile care participă astăzi la acest eveniment deosebit în orașul nostru. Așa cum v-am spus, avem invitați deosebiți astăzi în orașul Comănești. Așa cum v-am spus, participă la acest eveniment ziariști de la presa internațională, de la Ager Press, de la Reuters Press, de la France Press, televiziuni și locale și centrale. Este o onoare pentru noi că acest eveniment este mediatizat la nivelul țării și nu numai, la nivelul întregii lumi. Știți cu toții că acum câțiva ani a fost câștigat un premiu la fotografie din partea celor care au participat aici la un concurs la National Geographic. De atunci
a început să fie mult mai mediatizat acest festival al nostru, care este unic în România și unic în lume. Datini se mai fac peste tot, dar ca la Comănești nu o să găsiți și nu se va găsi niciodată. Vreau ca să vă informez că astăzi avem aici și astăzi se va deschide și lansa Radio România, Antena Satelor, și aș vrea să-i dau cuvântul domnului Valentin Marin să vă spună câteva cuvinte. Oameni buni, primiți cu Antena Satelor! Ar fi bine să primiți, pentru că Antena Satelor este radioul care merge la inima românilor. Am venit aici cu ceata noastră ca să vă dăm o veste mare. În anii care urmează va fi belșug de muzică populară adevărată, de tradiții, de povești de viață, de poveștile dumneavoastră de viață. Fie într-un ceas bun și cu noroc și să fie ascultată Antena Satelor, dar nu numai, ci toate posturile de televiziune care sunt aici astăzi și de radio, și le mulțumim tuturor care au participat și sunt prezenți aici astăzi, lângă noi, împreună cu noi, să mediatizăm acest eveniment deosebit, să știe toată lumea, să știe toată țara și toată lumea, tot globul pământesc, despre acest eveniment. Și acum o să-i ofer microfonul domnului Tudor Atomi să ne spună ceva despre, în timp ce noi o să coborâm, toate oficialitățile se coboare jos la juriu, la din scenă jos în locul unde suntem cu toții și privim spectacolul care urmează, o să-i ofer microfonul domnului Tudor Atomi, care ne va cânta despre ceea ce se întâmplă la noi aici în România. România acasă, România acasă, aici la Comănești. Dragii mei, am pregătit anul acesta o piesă frumoasă pentru toți de aici și pentru toți românii de pretutindeni. Și după cum bine știți, în fiecare dată și în fiecare an, toate drumurile de sărbători duc spre casă. Și am pregătit un cântec frumos pentru dumneavoastră, care se numește Acasă e România, și vreau să-l împărtășesc și astăzi, în zi de sărbătoare, cu dumneavoastră. Din vrem de mult trecute, suntem un neam de frunte, stăpân pe-a noastră țară, noi n-am încălcat hotară. Acasă-i România, acasă-i tricolorul, suntem una cu țara, căci noi suntem poporul. Acasă este glia, pădurea și izvorul, e doina și vioara, eroice și află somnul. Noi străinați prin lume, amele neamuri bune, muncesc prin țări străine, muncesc pentru o pâine. Acasă-i România, acasă-i tricolorul, suntem una cu țara, căci noi suntem poporul. Acasă este glia, pădurea și izvorul, e doina și vioara, eroice și află somnul. Pe ulițe nerbate, nici vântul nu mai bate, biserica bătrână din clopot nu mai sună. Acasă-i România, acasă-i tricolorul, suntem una cu țara, căci noi suntem poporul. Acasă este glia, pădurea și izvorul, e doina și vioara, eroice și află somnul. Români din lumea largă, dacă vii țara dragă, veniți, n-o lăsați pradă străinilor să cadă. Acasă-i România, acasă-i tricolorul,
tricolorul. Suntem una cu țara, căci noi suntem poporul. Acasă este glia, pădurea și izvorul. E Doina și Vioara, eroi ce-și află somnul. Vă mulțumesc! Și acestea fiind spuse, o să dau startul. O să dau startul festivalului de datin și obiceiuri comănești! Nu înainte, dragii mei, dați-mi voie să-mi intru în sumănel. Doresc să prezint juriul de astăzi. Avem în juriu părintele Alexandru Maxim, preot doctor Vasile Zavate, inginer Narcis Gitaru, George Vanvu, Radio Iași, Costel Chirilă și mulți alții, dragii mei. Și nu rămâne nimic să spun decât audiție și vizionare plăcută. Și să vedem cine o să intre aici în scenă. O să dau numire celui care îl văd aici la mâna stângă, cununa de pe Valea Săului, dragii mei. Îi rugăm în scenă. Și cu o mențiune înainte, doresc să spun celor care vor participa astăzi, au 15 minute de a defila și a dovedi și a arăta tot ceea ce au mai bun și ceea ce au pregătit din momentul în care sunt strigați, da? Deci să reținem 15 minute din momentul în care sunt anunțați. Nu că urcăm pe scenă, ne întoarcem, ne învârtim și după aia începem cronometru. Ca să terminăm mai repede, să avem parte și noi măcar anul acesta, ca toți acești oameni care avem aici în față să ia parte la premiere. De când din ceruri plouă, peste iesea lui cea nouă, și din flori picură rouă, lăsați copii să vină, să-mi aducă din lumină, dar pe flori de sărbători, dalbe, dalbe flori. Lăsați copii să vină, să-mi aducă din lumină, dalbe, flori de sărbători, dalbe, dalbe flori. Hai la sală,
pățit. Capra noastră a murit. Căpriță, căprița mea, acum mă faci de belea. De mâncare eu ți-am dat, de apă te-ai săturat. S-o fi dor de codru verde, unde lupul nu te vede. De nu te-ai sculat de jos, mâncate-ar lupul blănos. Ce-ar fi să-ți aduc în țap? Păleu, capra s-o sculat. Ce doriți, zile senine
plătește capra de la Vârsănești. Avem cursul de patru! Decolare patru dragoi! Thank you.
Și-a fătat doi câte doi, că-i bună voie soi. M-am adus aici și e ușor, ca să fur un puișor. Păi puișorul a țipat și ursoaica m-a mușcat. Fă-ur, Marieta, fă-ur, moară! Păi tu cu minte de nu stai, tu cu minte de nu stai. Păi scot cuțitul și te tai. Păi și te fac hoțul la cap. Păi și te să-i te mai mor bine. Păi să te păi la mine. Păi că tu mă ascult pe mine. El mă ascultă tu zău. Păi că ți-e frică de jorlă. Păi mai Martine și-a vre mare, scoală-te-n două picioare. Păi să te vadă lumea vine, că tu mă asculti pe mine. De-n mă-i ascultatul zeu, că ți-e frică de Charleu. Păi că Charleu-i pregătit pentru corpul tău gătit. Păi ce făcut de-un moș de-al meu, măsurat prin corpul tău, o și te soartă mai mor tine. Păi să te vadă lumea bine. Păi că tu mă ascult pe mine. Thank you.
loc verde pe masă, rămâi gazdă sănătoasă. Mulțumim de ce ne-ați dat, ne-a luat dur și și-am plecat. Bârsănești.
azi de mai flăcări. Hei! Aho, aho și bună seara. Dați un foc să aprind țigara, că de caliște suntem, nici chiprituri nu avem. Dați urechea la fereastră și ascultați urarea noastră. Dați-vă pe la perdele și ascultați vorbele mele. Ne-am trezit de dimineață și am mâncat numai dulceață. O țigară și o cafea este vai de viața mea. Și am zis că ar fi bine să iau plugarii cu mine și boii noștri domnești să urăm la Comănești, la Urechi și Zurgălăi. Mic obraz de mei plăcăi! Hei! Pune-ți flori dumneavoastră într-o obraz de mei plăcăi! Hei! Am venit să vă urăm și din nou să vă rugăm să aveți grijă de popor, să fiți lumii de ajutor, că de acum până la afară să faceți schimbări în țară, să muncim la noi acasă și să avem colac pe masă și să avem ce pune în oală, să ne fie cald în școală. Și e bine de chiptuit, de profer să vă amintiți, altoiul face pomul pom, iar școala face omul om. Că prin mare te-ai făcut, tot prin școala ai trecut, ca și cel ce-i prezident a scris puchii în caiet, la Urechi și Zurgălăi, încă o brazdă mai flăcăi! Mai strigați, băieți, la boi, să urăm guvernul noi, că în anul ce-a trecut nu prea știm ce a făcut. Am venit să vă urăm și cu drag să vă îndrumăm și să vă rugăm anume ca să nu uitați de lume, să aveți milă de popor, de bătrâni și viitor, de cei ce țin în școli făclia și de toți stăpânii gliei, cei cu credință mare, fără bani în buzunare, cei cu lumânarea aprinsă și cu inima deschisă. Tot mereu prin ploi și soare stau de veche pe ogoare și muncesc fără încetare să crească recoltă mare. Că noi toți de când ne știm, tot la plug ușor venim și lupul cât e de mare, tot de la plug cere mâncare. La Urechi și Zurgălăi, încă o brază mai flăcăi! Aho, aho, copii și frați, senatori și deputați, ce-ați fost nominalizați ca să ne reprezentați. La înălțime toți să fiți, să nu ne dezamăgiți. Aho, aho, copii și frați, știm că sunteți disperați, bugetari nemulțumiți și privați cam prost plătiți. Dați mâna cu mic cu mare ca să facem o urare. Mâine anul se noiește, criza nu se potolește, conturile niscangoare și frigul ne dă târcoare. La Ureche Zurgălăi, încă o brază mai flăcăi! Hei! Să vă spun acum un pic despre fetițele chic, domnișoare de liceu cu fustă și decolteu, care de o vreme încoace vor doar Zara și Versace. N-ai curpume și alte firme, cu chinezul nu mai ține. Toate vor băieți cu bani, cu aur și cu merțan, să le pună silicoane, să le ia suc și bomboane. Aho, aho, moși și bărbați, poftiți de vă combinați, că puștoaicele banale sunt astăzi femei fatale. Se vopsesc, se fac cochete, dau ghiozdanul pe poșete. Nici n-au început liceul, că deja vor cu BMW-ul. Unele în loc să învețe, să-și vadă de tinerețe, visează la vești frumoși și umblă cu dubioși. Stau pe afară cu buricul și fumează câtă ticu. Sunt orice, dar nu cu minți, și-au mai mulți iubiți ca dinți. La Urechi și Zurgălăi, vin cu obraz de măi flăcăi! Hei! Clopoței și Zurgălăi, împrejurul meu flăcăi, ascultați-mă atent, că urăm la parlament. Hai băieți, veniți!
meriți o mie, să-i urăm democrație, să-i urăm pe cei de sus, tare dornici de condus. Dă-le, Doamne, minte bună și unește-i împreună. Dă-le, Doamne, înțelepciune să facă lucruri bune, să nu mai vorbească în zori de principii și valori, să se apuce de muncit, că poporul a obosit. La urechi și zurgălăi, încă o braț numai flăcăi! Hei! Foaie verde cu cucuruz, Doamne, ce greu am ajuns, toate merg cu dosul în sus. Am ajuns așa de greu, dăm din rău în rău mai rău. Noi guverne am tot schimbat, toate au fost de rahat. Ei toți s-au îmbogățit, iar noi mult am sărăcit. Pentru domnii deputați, frații noștri emanați, au salarii milioane, mănâncă rahat bomboane. N-are grijă dumnealui, fiecare legea lui face cum îl taie bila și apoi Dumnezeu cu mila. La ureche clopoței, încă o braț mai flăcăi! Hei! Am ajuns curătura să slăvim procuratura. Mult ne place că e activă și e foarte obiectivă. Apărăm pe vinovați dacă-s putreți de bogați. Arestând pe derbedei care nu se împart cu ei, trimițând în judecată doar pe cei mai slabi de plată. Iar pentru judecători mai porniți din biș feciori. Nu uitați de Muruianu care a ști a da cu banul. Iar pe voi care îl urați, vă numește câini turbați. Ei te judecă de formă, nu doresc de doar reformă. Ei te cumpără, te vând, ca să facă un comând. La urechi și zurgălăi, încă o braț de mai flăcăi! Hei! Iată că am ajuns acum ca pe la sfârșit de drum. Anul s-a cam terminat, de urat, nu am murat. Ce să spun, că ar fi bine mai frumos să se termine. Să avem cu toți servici, bani mai mulți pentru mămici, impozite mai puține, să trăim și noi mai bine. De frică să nu clacăm, nici nu ne mai însurăm, că acum mai face nută câte 1 la 100. De copii, ce să mai spun, deja unul e destul. Copilul își cere, frate, să ai responsabilitate. Iar la tine cine se gândește, copiii cum ți vei crește? Bine, pentru că vine iar eonul, impozitul, telefonul, facturile vin toate odată, scoase ca la imprimantă. De urat va mai ura, dar nici sete și-a fuma. Toți ne dau ca la comandă, doar țigări de contrabandă. Și rachiu falsificat să ne treacă de urat. Noi din astea nu dorim că ne-or pune la regim. Ne-or închide garantat pentru că i-am criticat. Vrem să fim în libertate, să luptăm pentru dreptate. Să ne fie țara țară, din hotare în hotare. Să ne fie casa casă, să ne fie masa masă. Deputații deputați, democrații democrați, liberali liberali, generali generali, procurorii procurori, urătorii urători. Și atunci cu un pic de minte vom avea și președinte. La urechi și zurgălăi, opriți plugul mai flăcăi! Hei! La mulți ani, Comănești! Capre Bârsești și Bodo, șeful caprei.
la anul. În continuare, o să vin aici în fața dumneavoastră, o să defileze o ceată frumoasă de urși. Și cum de când mă știu eu aici prezentator de vreo 7 ani, de fiecare dată numai ei au câștigat. Asta s-a datorat faptului că au fost foarte bine organizați, puși la punct și bine aranjați. Și asta datorită conducătorului, datorită domnului Toloacă, care îl invităm în scenă cu Ursul din Oroia! Această ursoaică mică, păi ce frumos joacă de frică.
Păi și-a zis verde șolana, asta e averea mea. Păi am dat foc la întregul sat, păi și cu urșii am plecat. Păi foiliță de mohor, păi la parada urșilor. Eu ție, păi mă gândia la te seară ca să fac o nebuneală. Păi nebuneala mea e mare și am scos puștii din prihoade. Păi coborându-mă la vale am văzut marea adunare. Păi și-am venit și eu cu ei ca și urșii mititei. Păi și ursoaica cea mai mare, păi să facă o jucare. Păi jucarea este frumoasă și m-a scos pe toți din casă. Păi și-am zis verde foi ca foaia, păi ăștia surșii din Lăloaia. Păi de Crăciun și bă! Carne fără os și v-am adus cei mai frumos! Arma-n mână el o ține. Păi pădurare, pădurare, n-ai văzut un urs mai mare? Păi am văzut unul într-un păreu, păi fugărea boala un bou. Păi bou începea bocănii, păi pădurarul mi-l lovi. Păi mi-l lovi în partea dreaptă, păi ăștia surșii lui Tolacă. We'll be right back.
a trecut anul, măi frate, măi dar ar Dumnezeu să dea ce n-a fost de aici așa. Măi sănătate și mucate, de masă să aveți de toate. Măi sănătate și mult spor, la mulți ani la tuturor. Măi și am zis verde de arțari, la nu și la mulți ani. Această cale, ursul din Răloaia, orează la mulți ani, multă sănătate, fericire și un an nou cât mai bun, la nu și la mulți ani. Pregătește ceata urșilor din Asău. Frunza verde, greu mărunt, eu haiduc de m-am făcut, m-am făcut că mi-a plăcut. Făcut că n-am avut fata pe care am iubit-o, s-a dus și m-a părăsit.
eu de-a dor cumplit, am plecat la Haiduci. Pe muntul Carpatului, mai jos pe creangă bradului, țipă puiul corbului în mijlocul codrului. Ce tip pui de corbuleț, negru și la pene creț, orți foame, orți sete, orți dor de codru verde. Bună ziua, frați Flăcăi! De când stați și vă gândiți de Iancu și Iani Minu, știți? De când stăm și ne gândim de Iancu și Iani Minu, știți? O fi adormit pe brațele mante sale tisa cel iubia la nebunie. O n-o fi prins poartele a ciocoiască cele rămânea adesea. Noi avem căpita mare pe Jian de o vreme grea. Noi avem căpita mare pe Jian de o vreme grea. Măi, tărane, dacă mor de bunea în mata sfârșe, restă-n câmpul cu sudoare până trece luna mai. Ia buta vincare, mai mănigă și sus ai. Bună seara, frații mei! N-ați văzut pe ciocoi, vă-n ciocoi, iau spurcace de joc, e prin sat! Am văzut mai patricieni, când s-a dacă îl vedeam pe meu cu noi și-o găseam! Și-am ce verde de trispoi, măi jiene, măi, ia neciată și pe noi, măi jiene, măi, că-și venim de la hotar, măi jiene, măi, une-i tot cu ce-ați purcat, măi jiene, măi, azi te lucrăm, ba de jiene, să faci al noastră plăcere, de-o fi bine, de-o fi rău, că e bunul Dumnezeu. Primește-ncea ta, cu tot alele zbuna, mai de cealinte pe gână, ceas-o-mi sânge de rog. Riscă-n ceata mea, cu dor de-a vă răzbuna, și dacă aveți voi gânduri bune, veniți-n ceată cu mine. Iar de aveți voi gândurile, uite pistoadele mele. Capitane, capitane, toate gândurile bune, numai unul ne mândește, puterea ne urmărește. N-aveți teamă, măi voiniți, când mă vedeți pe mine, că-ți-am brațele ca ferul și mi-e pieptul ca oțelul. Măi steja pletoși și verde, tra-la-la-la-la, măi steja pletoși și verde, tra-la-la-la-la-la, pe sub tine nu se vede, hai tu cel din codru verde, tra-la-la-la-la-la, i-ha, tra-la-la. Și-am zis verde firmă rău, mă urcă-i-n păr, stejar. Bună seara, fătul meu, mândru ne întrebam Flăcău. Românie se tras pe aici, pe pitan, peste haiduși care bagă groaza în tuși. Primește-mă și pe mine în frumoasa ta ceată, cu dor de-a mă răzbăna pe cel câine prin ce dacă am rătit surioara mea. Te primesc, măi dragă Flori, cu dragă plăcere, dar nu întinde toate un cânt de să cântăm. Să cântăm! În umbrava de la strungă, sunteți-i cu poșta lungă, care dau ochii la pungă, care dau ochii la pungă, în umbrava cea vecină, zări-zare de lumină, nu știu zarea focului, o făinici al codrului. Țin de drumul să mă duc, când sunt în ce să-i duc,
țin de drum să mă... Păi străine în armat, pe aici meu ne-a intrat! Și la ce știne te-ai aprins de-ai spulat de mățit? Spune-mi data ce crezi cu ce nume te numești! Că în furia te mă găsesc creier din cap din zdrobesc! Cu această sabie să bioară prea scumpa mea surioară! Și dați cuvântul mai curând că te amestec cu pământ! Mi se mică tu nu știi că eu sunt Teango Groze care din cutru a venit cu banta spre jăfuit! Onoarea de nu crezi mergi din cote și ai să vii! Une stufele mai mari, dacă sunt de voi mari! Une stufele mai mici sau pitii să ne hai duci! Ăștia sunt haiduții mei care-ți bată groan să voi! La cuvântul ce mi-ai dat, meri să fii arestat și păzit de vânător pentru pradă și omor! Cum mă, la prima întâlneală vrei să mă pui la oprela? Ai puțin îngăduială, că vor eu să mă găsești trei! Să-i mai frate vânător, când văd acest Jean îngrozitor pe loc când vine să-l omor! Băi, Jean îngrozitor! Cu drăznea faci, omor! Ăsta-i frate cu mine și te împuși ca și pe un câine! Oh, eu mă duc o drum rămâni, eu mă duc o drum rămâni, măi. Plânge frunza după mine, plânge frunza după mine, plânge frunza și iarba, și sărmana măicuța, și sărmana măicuța, măi. Pentru praga mare, să-l lovim, să piară, să-l lovim, să-l lovim și să chinuim. Măi, fraților, să depunem o mică rugăciune pentru ce zi-a legat. Să depune! O, Doamne, prea slăvite, fiind durător, și nu lăsa să piară al nostru compodor, și nu lăsa să piară al nostru compodor. O, mi-a zis ziua cea grea, care mi-a fost scrisă mea, să zad de mii, măicuța mea, măi, în neagra pușcărie, maică scumpă, maică, fiul tău dorit, vino scumpă, maică, te-l vezi chinuit, vino scumpă, maică, te-l vezi chinuit. Iată noastră, maică, la noi a venit, iată că și de sală noi a poposit. Mai jieni, fătun eu, să faci cum ți-ai spun eu, de ochii ghinii, de ochii rău, știe bunul Dumnezeu. Primește-mă cea ta, cu dor de-a mă răzbuna, și vai de acea liftă păgână, cea sub sânge de română. Te primim, dragă măicuță, noi cu toții te rugăm, să ne fii bucătăreasă, noi cu toții să luptăm, să ne fii bucătăreasă, noi cu toții să luptăm. Și-am să-ți dau 50 de poli, să ți scăpi la nevoi, să ți scăpi acești caliși care te-au legat aici. Vino, vino, iubita mea, vino, vino, nu mă uita. Soarele-i sus, umbră pe drap, cărare iese ipoteca ta. Vino, vino, iubita mea, vino, vino, nu mă uita. Foaie verde, foaie lată, tinere Jean, eu ți-am fost tata amantă, tinere Jean, dușmanii când-te-o răni, tinere Jean, tu la mine ai venit, tinere Jean, rănile ți le-am legat, tinere Jean, în pat moale te-am culcat, tinere Jean, șapte săptămâni ai stat, tinere Jean, și acum iar te văd legat, tinere Jean, cu alea-n vale la izvoare, stă Jeanul la închisoare, stă Jeanul la închisoare, plângeți voi și vă rugați, pe Jean de mil scăpați, pe Jean de mil scăpați. Of, când eram eu copil mic, când eram eu copil mic, măi, aveam semne de voinic,
aveam semnit de voinic. Când eram de un an și o lună, mă ținea maica pe mână, ștergeam arma de rugină. O, când eram de 12, păi când eram de 12, costa minuta cu răci, pivnița de răcoroasă, crâșmărița de frumoasă, crâșmărița de frumoasă. O, pe un drum îndepărtat, trece un carul ferecat, și în mâna carului e mama voinicului, măi. Ea strigă mereu la voi, ia uitați-vă înapoi, căci în carul ferecat e legat al meu băiat, e legat al meu băiat, măi. Săgătini, mă merg, Dumnezeu te ține, ți se murești până când te mai rață pe pământ. Ai umplut țara de bir și ofițerii cu fir. Păi și e neîngroditor, spune tu domnii mele, cât în țară ai haiducit, mulți creștini mi-ai omorât, cât în țară ai colindat, mulți creștini mi-ai sugrumat. Domnule ofițer, jur pe arma mea de fier și am credință sus la cer, cât în țară ai haiducit eu creștini n-am omorât. Unde vedeam săracul, mi-am scundeam băltagul, îi dam bani de cheltuială și haine de primineală. Dar unde vedeam ciocoiul, ah, multul mi-a dat sufletul până-i rătuzam gâtul. Și ah, corbene, corbene, azi mă sunt în lanțuri grele, eu de aici nu voi scăpa și în timp nici să mă băga. Iar tot unul de rămâi toți voinici ce să-i adun. Și să lupt să-l mereu precum la tău și el, numai atunci așa întărim România. Ah, capitane, capitane, cuvintele tale mă cuprind o mare jale. Că tu îmi spui în urmă să rămân și haiduci să-i adun. Dar ea gândește de-n sine, cine o face fă de tine? Nu mai vreun gândișor? Tot mai am un gândișor. Domnule ofițer, când supați acestui vânător mi-a venit un gândișor. Și vă dau o cungă cu porca de voi să fiu scăpat cu arme eliberate de haiduci înconjurat. Ia uzi, băi frate vânător, ce spune acest Ioan Grozitor. Când îmi dau o pungă cu porca de noi să fie scăpat de haiduci înconjurat cu arme eliberat. Eu aș primi de-aia tu te-ai învoi. Hai să o luăm, măi, fratele, iar! Să avem bani de ernaș și de însurat! Băi, și e îngrozitor, de toți banii ce avea, armele de jos de-i lua! Dacă mi-l între pisoare, vei găsi o pungă mare. Ia tot ce-o fi din ea, ca de voi să fiu scăpat cu armei liberale, hai duce-mi conjurat! Deci leacă acest Ioan îngrozitor! Domnule ofițer! Deschideți ferestele să ne vedem fețele, să ne auzim vorbele. Mergi, Iene, mergi cu bine, că nu-i vremi pentru mine să omor viteasca tine. Mergi, Iene, sănătos, că sub pada noastră ai fost. A scăpat și anul nostru, vai de voi, de prin oraș, tremurăm pentru vostru inimă de pătimaș. Iha, tra-la, tra-la, că a scăpat și anul, da, de clenie și vânzare, că și anul ne-a înșelat. Noi murim de înristare și el vesel a scăpat. Iha, tra-la, tra-la-la, că a scăpat și anul, da. Runde verde rupte în cinci, plină-i codru de voinici, la tofagul câte cinci, tot român de-a mei voinici. Iha, tra-la-la, tra-la-la, că a scăpat și anul, da. Cine-n cale mă-ntâlnește, nu mă-ntreabă un mă duc, păr-un capi se zburlește, că n-a vede că s-ai duc. Iha, tra-la-la, tra-la-la, că a scăpat și anul, da. Păi, cronicul era, cu ce drept ai arestat pe voinicul Codru în sprijinul românului? Și până banul ți-o dat din lanțul nu l-ai dezlegat. Dă-ți cuvântul, mai acolo, că te amneste cu banul. Eu sunt capitan în România, ce pe câmp de bătălie sunt vrenii de apărat scumpa țărișoara mea. Dacă nu te încrezi, am și un cântec să-ți probez. Eu sunt tot așa tării, cu grad de capitan, am sabia ghintuită și brațul înarmat. Băi cu frita în spate, dracu te-o împiezi la păcate. Peșganele dat și întendeți-o băgat. Până banii nu ți-a dat, de la doar de legat. Și dă-ți cuvântul mai curând, că te amestec cu pământ. Eu sunt vânător în România, ce pe când de bătălie, sunt vrenii de apărat, scumpă țărișoara mea. Dacă nu te încrezi, am și un cântic și-ți provezi. Provează! Eu sunt vânătorul cel frumos ca crinul, când pe cal în călecam tremură vidinul, ia cu petul țara, ia voi apăra! Ura trăiască, banda haiducească, ura trăiască, banda haiducească! De la Dunăre, la Tisa, din Carpați la Pirinei, ținta nobilă la tine își adună. Fii săi, ținta nobilă la
și adună fițari și ținând-o cu pămână, blândă maică le șopti, ce ceva lupta mai bine, asta cupă va primi, ce ceva lupta mai bine, asta cupă va primi. El e fiul cel mai junie, e Vasile Alexandrii, și-avea grija țării sale, și-avea partea mai trăi, și-avea grija țării sale, și-avea partea mai trăi, la anul și la mulți ani. Și ar verde de mohor!
mâna său frunzuliță de mohor la parada urșilor. Păi sus în munte la osoi te du ursul iar la oi. Vai Doamne ce să mă fac, două oi al meu mâncat. Păi și m-am dus pe urma lui ca să-i pun eu pe lea-n cui. L-am găsit la lacul sec, mânca boala un berbec. Rău Doamne m-am speriat și pe loc l-am împușcat. Pe lea-n sat eu i-am adus și m-am îmbrăcat în urs. Îi cântă cuculem uscat și cursul va pleca de la rotoroților. Hai și mă amintire trăsul! Hai și la puserii de păr! Hai da, hai da, ușură! Hai cât mai doar carne de păr! Hai și neagii de ghidițe! Hai lui peșa cu mântete! Hai la găsit mântii bine! La foiliță mere coapte, ai catre cotanul, mai frate, ai darea Dumnezeu să dea, ai ce n-a fost pe aici așa. Păi fericire, sănătate, pe masă să aveți de toate, păi fericire și mult spor, ai la mulți ani la tuturor. Și la mulți ani la dumneata și la întreagă familia. Dar și iar verde trei iertări, la nu și la mulți ani! Pe această cale, ursul din Aseu vă urează sărbători fericite și tradiționalul la mulți ani. Haide, haide, puișor! Hai acasă, nu mai sta! Haide, hai, bolino și eu! Haide, haide, nu mai li! Hai pe pârâu cu filii! Haide și nu tida! Ai frunzulii
aici în scenă ceata de urși roz și toboșar din Dofteala! Hey, șoriu nu veni luna.
cheamă Arif Dansa. Hei, când puse piciorul în plan, când puse piciorul în plan, Arif ca sari din bar, Arif ca sari din bar. Hei, și strigă în gura mare, și strigă în gura mare, ardă te-ar focu țigare, ardă te-ar focu țigare. Hei, unde-s paralele tale, unde-s paralele tale, ca să iau o casă sare și la danciu de mâncare. Hei, tu paralelele mei, tu paralelele mei, și te ascult cine vrei, și te ascult cine vrei.
pregătește ansamblul folcloric Gospodarii de pe Valea Asăului. Iar noi i-am mulțumit, de Arad ne-am apucat, braț de neagă am răsturnat. Griu de vară însemănat, griu de vară și secare, să dea Domnul să răsare, să răsare până în seară. Ia mai roata, mai flăcăi și sunați din zurgălei, hai strigați cu toții hăi! Am așteptat, oborul am cercetat, să vedem roadea a dat, și de grâu răsărit, și de spicul aurit. Eram spic ca vrabia, eram pai ca trestia, și am strâns neamuri, nemurele, nepoței și nepoțele. Am strâns finii și vecinii, și vreo trei babe bătrâne care știu rostul la pâine. Ia mai mânați, măi, flăcăi, și pocniți din pice, măi, să se audă în munți și voi și strigați cu toții, măi! Și fetele se cerau, plăcăi murmăregau, și prin lor înaintau de parcă notau. Noi în care încărcam și apoi ne întrebam, la ce moară ne dușem? La moara din Comănești, că e moară cu ferești, de stai până îmbătrânești? Mai bine la moara de la Seu, acolo îmi bace și eu. Și tare m-am înțeles, cu morărița mai ales. Ia mai mânați, mai flăcăi, și strigați cu toții răi. Iar în
viața cea de moară, când văzu atâtea care încărcate cu povară, puse coada pe spinare și plecă în fuga mare în cea lungă de scăpare. Iar moralul meșter bun trage din lulea tutun și dete una în șele de opuse pe măsele. Și mai dete un pumn în gură, făina a început să cură. Ia mai roată, măi flăcăși, și strigați cu toții hăi. Badea mult se bucura, zăciuială morita, pe morar îl dăruia și spre casă se turna. La Nelița cea frumoasă, ce mi se plimba prin casă, și zicea că nici nu-i pasă, care o fată frumoasă, cu ochii ca murele, obrajii ca rujele. Orice fecior o vedea, de dată se îndrăgostea. Ia mai mânați, măi flăcăi, și sunați din clopoței, și strigați cu toții hăi. Mama pe fată o chema și o trimise undeva. O trimise în cămară, s-a ducosită rară și să ceardă până în seară. Apoi mai află mădea și-o lăsa până duspea. Colăceii împletea și cuptorii arunca. Apoi iarăși cu lopata în rume îi scotea și gata. Colăceii împărțeam și cu toți ne bucuram. Ia mai roată, măi, frăcăi, din talangă sunați, măi, să se audă în munți, măi! Cum a dat Dumnezeu am hol de mândre tot mai mari, astfel să dea și la voi să avem parte și noi. Să vă fie casa acasă, să vă fie masa masă, tot cu mesele întinse și cu fețele aprinse, tot cu casele îngrijite de buni oaspeți locuite. Și la anul să trăiți, să vă găsim înfloriți, ca merii, ca perii în mijlocul verii. Mânați, măi! Urata, mai ura, că negă vom însera de la casa dumneavoastră, departe de casa noastră. Și mai avem într-un sat multe case de urat. Noi ne întoarcem la Aseu, vă lăsăm cu Dumnezeu. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul de toate. La mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți. La mulți ani! Opriți plugul, mai flăcăi! Aho! Thank you.
mai flăcăi și sunt luat în zumbălăi. Să se audă mult și băi și strigat cu toate hăi. De pe asemenea am venit, avem clubul de argint. Și al rând nu ne încurcăm, iar pe primar rurăm. Rurăm cum se cuvine pentru anul care vine. Că despoinic omel este, comănește, înflorește. Ia mai luată, mai flăcăi și strigați cu toții. Hăi să se audă mult și băi. Clotoșul a îndiguit, străzile el ne-a lărgit. Parcări multe a făcut și iluminat a pus. Iar când muntele a plecat, el în fața lui a stat. Utilaje a adunat, casele le-a apărat. Ia mai luată, mai flăcăi! Orașul a înflorit, multe magnolii a sădit. Cu floral multicolor, cheia ochii tuturor. Când spitalul l-au închis, primarul l-a redeschis. De Ioan Lascăr l-a adus, Românești tot mai sus. Ia mai roată, mai flăcăi și strigați cu toții, hei! Gala local combat a organizat, multă lume a adunat. Ieftimoaie câștigat, galion a răsunat. De podei asfalt a pus, repede a ajuns în sus. Ajuns și pe galion, fără să mai faci ocol. Ia mai mânați, băi flăcăi, băi! A făcut la tineret mândru centru de agrement. Toată lumea să aibă parte de distracție de toate. Valea Poierii a asfaltat. Sătenii nu mai au praf, nici păraie, nici noroaie. Repede a ajuns la vale. La persoane agresate le-a făcut parte de case, unde se sănăpostească, de agresori să se ferească. Ia mai mânați, băi flăcări, și sunați în zundalăi și strigați cu toții, hei! Cine prin Comănești trece, primarul se mândrește, că 4 mandate are, la multe și la mai mare. Aș mai avea de urat, nu vreau să vă stric de cap. Acum vă zic la mulți ani, la anul și la mulți bani. Opriți plugul, băi flăcăi! Aho! Saca și se pregătește ursul din Zăvoi. Și din nou vreau să vă reamintesc, să spuneți celor de acasă care nu sunt aici alături de noi, că ne pot urmări în direct pe www.radioiași.ro. Capra din Prisaca! Acolo te-am adus cu cerceș și cu mărgele, ca să-i faci ca prin
spunul, lasă stai ca frans. Pai verde, trei castani, se la dreapta, capitani, și piloți cu bătăi, dați signale, mai plătăi. Încă o dată și dai drumul, sau auzim bubuitul, și dai drumul mărunțat, ca firul de pătrățat. Thank you.
Ăștia sunt nărăvași tare, domnilor, să știți, ăștia când intră, intră, numai pe burtă să-i vedeți așa. Haideți să-i aplaudăm! Se pregătește plugușorul din Brătila, Mocanii! Pădurea te-a mătut!
mănâncă! Pe urșilor nu mă mâncăți! Păi v-am adus dintre Carpați! Păi a crescut cu cașcaval! Păi am adus la festival! Păi și le-am dat carne fără os! Mai frumos! Dumneavoastră, voi ca să joace de pedeapsă, voi și-a zis verde foi de foi, păi asta-i ceata din zăvoi, păi și ar verde de pe lim, păi ăștia surșurii mării! Păi coborându-mă la vale, pădur fai ca la izvoare, păi luându-mi pușca să o omor, păi mai zăresc un puișor, păi puișorul m-a simțit, păi și ursai ca a fugit. Dar într-o zi de sărbătoare, păi mi-a ieșit iar bolancare, păi și am dat cu parul cap, păi să-i fac pielea de jucat, păi și pioane să o agăț, păi ca să joc pielea pe peț. Yeah.
nu mai frate, păi dar ar Dumnezeu să dea, păi ce n-am văzut pe aici așa, păi sănătate și bucate, pe masă să aveți de toate, păi sănătate și mult spor, dar la mulți ani la tuturor, păi și-a zis verde trei arțări, păi la anul și la uță. Ocazia Sfintelor Sărbători, ceata de urgență voi, vă urează multă sănătate, fericire și un an nou mult mai bun. La anul și la mulți ani! Păi și într-o zi de sărbătoare, păi lumea a vrut să-mi omoare, păi dar eu când am aflat, păi tare am supărat, am dat foc la întregul sat, până la atunci și s-a trecut!